Bună seara și bun găsit la Deschide Lumea, emisiunea care vorbește despre realitatea din Galați și Brăila. Mâine, 4 iulie, Galațiul va fi gazda unui eveniment special. Este vorba despre un concurs de idei de afaceri din domeniul industriilor creative. Vorbim despre acest eveniment cu invitații mei din această seară. Geraldin Ghineț, fondator al companiei AdQuest. Bună seara, Geraldin! Bună seara și bine v-am găsit! Și Claudiu Florea, expert în marketing și comunicare, learning coach și mentor, un invitat venit pentru acest eveniment, tocmai de la Iași. Bună seara! Bună seara, bine v-am găsit, mulțumesc de invitație. Mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Vorbim despre evenimentul pe care îl organizați mâine, dar înainte de acest lucru am să vă invit să ne spuneți câteva cuvinte despre conceptul de industrie creativă. La ce anume face referire acest concept, Geraldine? Da, este un concept care s-a mulat perfect pe activitatea pe care o desfășuram de câțiva ani, un concept mai generos, care include și partea de IT pe care noi am mers în acești ani, include tot ce înseamnă industrii creative, pornind de la design, fashion, artă, pictură și așa mai departe. Deci toate industriile care pot aduce inovație într-o comunitate. Și astfel ne-am gândit că acest concurs de idei ar fi șansa potrivită pentru piața gălățeană să fie mai familiarizată și cu conceptul de cluster creativ, dar și cu ideea de pitch, care este o idee mai nouă pentru piața gălățeană. Când vorbim despre industrie creativă, în general vorbim despre acele domenii care au o anumită conexiune cu activitatea științifică, cu activitatea artistică. Mass media este una dintre aceste industrii creative. Absolut. Media, ce alte exemple ne mai puteți da? În afară de media, showbiz? Păi tot ce înseamnă ce ține de creația umană, arts and crafts, tradiții, sunt tot din zona industriilor creative. Muzica este tot industrie creativă, IT-ul este industrie creativă, tot ce implică creația umană și contribuția de creare de valoare adăugată prin contribuția talentului omului înseamnă industrie creativă. Ai făcut referire, Claudiu, un pic mai devreme la IT. Odată cu dezvoltarea acestui sector IT, putem vorbi despre o redefinire a industriilor creative? Stau și mă gândesc că există o interconexiune practic între partea aceasta de IT și oricare alt domeniu industrial. Mă gândesc acum la softurile specializate. Absolut. Pe orice în orice domeniu. N-aș spune că redefinim industriile creative, dar tehnologia informației face parte din viața noastră și ea facilitează dezvoltarea oricărei industrii, nu numai a celor creative. Cu cele creative este cumva mai natural într-o oarecare simbioză, pentru că și algoritmii și metodele de calcul și softurile, programele sunt scrise de oameni după algoritmi matematici, până la urmă, nu? Care este tot o creație umană. Până la urmă putem vorbi despre o dezvoltare concomitentă a acestor industrii creative cu celelalte industrii existente într-o anumită regiune, într-o anumită are geografică? Da, absolut. Apropo, în domeniul în care noi activăm, avem în anumite proiecte cooptați artiști plastici care pot desena pe tabletă și vectoriza acele elemente ca noi să le folosim apoi pe partea de print. Da, sunt oameni care au terminat filologie, da, și sunt foarte buni pe partea de copywriting pe care îi cooptăm pentru mesajele publicitare pe care le gestionăm. Și tocmai asta a fost și misiunea hub-ului, că se pot împleti foarte frumos aceste industrii creative și putem lucra în parteneriate foarte frumoase și putem, nu știu, coagula mai bine zona asta creativă pe care o avem totuși în Galați. Sunteți doi oameni care cunoașteți foarte bine piața. Tu, Geraldin, piața din Galați, probabil și pe cea din Brăila, pentru că vorbim despre o piață comună de acum. Da. Tu, Claudiu, cunoști foarte bine, în special piața din Iași. Piața din Moldova. Din Moldova, dar crezi că odată cu dezvoltarea unei anumite regiuni, acest lucru a influențat și industriile creative din zona respectivă? Evident, este într-un mod contraintuitiv, dacă vreți,
ceea ce se întâmplă odată cu explozia tehnologiei informației și există spectrul ăsta oarecum negativ al automatizării și al robotizării. Culmea e că este tot mai multă nevoie de abilități soft, acele soft skills care vin din zona umanităților, a științelor sociale, pentru a umaniza toată această zonă a IT-ului. Și atunci este evident că asta n-a făcut decât să faciliteze dezvoltarea industriilor creative și trecerea la un alt nivel al creației umane, dacă vrei, de la munca fizică și crearea, prin implicarea muncii pe o linie de producție, în crearea de valoare adăugată prin intermediul creației. Cât de conectați sunt tinerii antreprenori din zona aceasta Galați-Brăila? Era nevoie de acel Open Hub despre care ai vorbit un pic mai devreme? Eu zic că a fost nevoie. Chiar unul dintre participanți era foarte familiarizat cu conferințele noastre și asta mă bucură foarte mult. Au fost foarte receptivi, în general, tinerii. Ideile de afaceri pe care le-am primit foarte interesante și inovative au fost evaluate, da, sunt 5 finaliști, abia aștept să-i vedem mâine, care se vor înfrunta practic pentru acest premiu. Indiferent, toți sunt câștigători. Până la urmă e nevoie de curaj să poți să pui pe hârtie ideea ta de afacere și să poți să o susții în fața unui public, adică vorbit un public totuși, sunt mari emoții aici și cred că Galați avea nevoie de o inițiativă de genul acesta și mă bucur că a fost susținută și suntem în formula aceasta mâine și va fi un câștig clar pentru publicul din Galați. Haideți să încercăm să-i familiarizăm pe cei care se uită acum la noi. Ce se va întâmpla mâine, 4 iulie, la evenimentul Just Pitch? Deci va fi, pe scurt, un eveniment dedicat antreprenoriatului. Iar în ultima parte a lui va fi această competiție de prezentare a unor idei de afaceri, dar evenimentul este dedicat celebrării inițiativei și antreprenorilor. Acelor gălățeni, în primul rând, vom avea antreprenori gălățeni de succes care ne vor împărtăși din experiența lor acumulată de-a lungul timpului. Vom avea invitați speakeri din domeniul startup-urilor și altor hub-uri din țară cu care vom împărtăși și vom face schimb de experiență, să identificăm modul prin care aceste contexte de tip cluster și hub pot sprijini și încuraja antreprenoriatul local. Vom avea din partea sponsorilor speakeri care ne vor desțeleni mințile despre ce înseamnă finanțare și cum o poți accesa. Deci este un eveniment pe de întregul foarte inovativ pentru piața gălățeană și eu cred că are un potențial foarte bun pentru a stârni și a trezi inițiativa locală să-și sufle mânecile și să, cum spunea Geraldine, să aibă curaj și să-și pună ideile în practică. Astfel spus, care e misiunea pe care v-ați asumat-o voi, cei din organizarea acestui eveniment? Cred că să creăm oportunitatea până la urmă, pentru că sunt sigură că dorința există în majoritatea antreprenorilor să socializeze, să schimbe idei, să pună lucruri în practică. Noi trebuie doar să le oferim un cadru și atunci acest lucru am încercat să-l facem încă de la început. Că am crescut și noi alături de ei, asta este partea a doua, chiar discutam cu Claudiu, că ne-am dezvoltat alături de ei și acum evenimentele noastre au migrat, să zicem, din zona de IT și evenimente foarte tehnice spre zona de antreprenoriat, industrii creative și așa mai departe, pentru că există o cerere pe care încercăm să o acoperim cu acest gen de evenimente. Înțeleg că mâine se vor întrece acele companii, acele idei care au fost selectate pentru a ajunge în gala finală. Și vreau să întreb, până la urmă, cine a putut participa? Care au fost criteriile de participare la această competiție? Criteriile nu au fost foarte restrictive, în sensul că persoana trebuia să aibă firmă sau o inițiativă de a face o firmă și să fie din județul Galați. Dacă avea o firmă, trebuia să fie un startup automat, deci nu trebuia să depășească 3 ani.
Și ideea pe care o avea trebuia să fie sustenabilă. Activitatea pe care dorea să o dezvolte să fie sustenabilă, să se poată, nu știu, administra și susține pe o perioadă mai lungă de timp. Da, în principiu a fost și la comun, și firme și idei de afaceri, că nu am pus neapărat o limită aici. Și de asta au fost atât de mulți înscriși și misiunea jurului a fost un pic dificilă. Dar câți au fost înscriși în partea inițială? Din cât m-am uitat eu, pe liste cred că au fost peste 20 de idei înscrise și timpul a fost oarecum scurt, adică ei au fost puțin în priză să-și pregătească briefurile și tot ce era necesar pentru înscrierea pe site a avut loc. Juriul a deliberat, avem 5 finaliști care se vor înfrunta mâine. În domeniul acesta, Claudia, există, știu eu, oameni care să rămână supărați, care să spună, domnule, din momentul ăsta nu mai am ce căuta, cine sunt cei din juriu, ca să-mi spună mie că ideea mai puțin bună decât ideea celui care a intrat în final. Sorin, în antreprenoriat și în viață, în general, pierd doar cei care renunță. Prin urmare, o idee câștigătoare este validată întotdeauna de piață, evident. Atunci când ai primul client, înseamnă că ai reușit. Este treaba ta să te îngrijești, să o scalezi la nivelul următor. Natura antreprenorială și abilitățile unui antreprenor sunt acelea de a găsi soluții chiar atunci când mediul ți este potrivnic, pentru că asta înseamnă un antreprenor. Nu e, cum să spun, un festival al bucuriei și creativității. Trebuie să-ți pui capul la contribuție, să găsești soluții și să reușești. Și asta nu înseamnă că dacă nu te-ai găsit printre cei 5 finaliști, ideea ta nu este validă. Trebuie să găsești poate modalități de a o prezenta mai bine, de asta este just pitch, este foarte important acest moment, indiferent că prezinți ideea în fața unor investitori sau mai ales în fața unor investitori sau unui juriu, este extrem de important să reușești ca în 5 minute să convingi pe cineva că tu ai o idee de afaceri validă. Dar din experiența pe care o ai, există astfel de inițiative în urma cărora o idee respinsă la un astfel de eveniment să fie preluată de către o companie și să fie dusă către o afacere de succes? Nu sunt familiar cu lucrul ăsta. Să ai idei nu este scump. Este la îndemână oricui. Nu e un efort foarte mare. Adică ideea avem cu toții. Cel mai greu este să fie duse la îndeplinire. Implementarea este cea mai complicată. Devine din ce în ce mai simplu și partea asta, pentru că tehnologia ne ajută. Managementul după aceea ce facem cu el? Exact. Da? Acolo este problema. Să gândești un plan de afaceri sustenabil, să te îngrijești de cash flow, care e elementul cel mai important. Asta este motivul pentru care cele mai multe afaceri se închid în primii ani de activitate, pentru că în loc să se uite la cash flow, se uite la profit sau la alte lucruri, sau la produs și așa mai departe. Deci se poate întâmpla lucrul ăsta, dar în general ideile sunt greu de copiat doar idei per se, că dacă tu nu știi ce în spatele ideii aceleia, poate intuiești așa, dar poate nu vezi neapărat drumul și business-ul așa cum a văzut-o cel care a avut ideea. Dar asta e cel mai puțin important lucru. Adică eu nu cred în lucrurile astea că dacă îți expui ideea, vezi, Doamne, mi-o fura cineva și nu cred în chestiunea asta. Dimpotrivă, cu cât conversăm și comunicăm mai mult, se dezvoltă. Exact. Pentru că nu ai cum să deții tu adevărul și poate într-un hub de genul ăsta, eu lucrez într-un hub la Iași și interacționez cu oameni din diferite domenii și facem schimb de impresii și discuții și așa mai departe și ne îmbunătățim unul altuia business-urile, că vedem din perspective diferite. Ce se va întâmpla mâine, Geraldine, la evenimentul vostru? Pe practic, conferința este structurată în 3 părți. Bine, și o extra parte de pregătire a celor 5 finaliști. O să vină un trainer și o să le povestească, o să pună în formă, așa ca să zic, să-i pregătească pentru eveniment. În prima parte vor fi speakerii, da, care ne vor familiariza cu ideea de startup, de hub, de cum putem lucra într-un astfel de hub, într-un astfel de cadru. A doua parte va fi un panel cu
3 antreprenori de succes din Galați, unde publicul va avea ocazia să pună întrebări, să afle cu ce dificultăți s-au confruntat sau care au fost realizările lor sau ce decizii dificile au fost nevoie să ia de-a timpului sau cum au găsit soluții în anumite situații care se întâmplă în activitatea oricărei companii și așa mai departe. Exact. Iar în ultima parte vor fi pitch-urile efectiv. Fiecare finalist va avea un timp limitat de a-și expune ideea și de a convinge juriul și sala, pentru că avem și un premiu special pentru favoritul publicului, să zicem așa, în afară de marele câștigător care va fi desemnat de juriu. Deci când vorbim despre Just Pitch Galați 2019, nu vorbim doar despre un eveniment la care 5 finaliști vin și își prezintă ideea de afaceri și sunt premiați, ci vorbim despre exemple de bună practică. Am înțeles bine? Foarte, foarte frumos ai spus. Sunt exemple de bună practică și că vrem să fim inspiraționali și să inspirăm alți gălățeni că există oportunități create de Open Hub și contexte, astfel încât oamenii să vină împreună și să dezvolte idei de afaceri împreună. Ai vorbit despre public. La ce fel de public te aștepți? Mă aștept să fie un public ușor diferit de cel pe care îl aveam la conferințele de IT, pentru că am spus, sunt industrii creative, deci un public mai generos și mai, nu știu, nu atât de setat pe IT. Mă aștept să fie și antreprenori, mă aștept să fie și studenți, mă aștept să fie și angajații ai unor alte firme de succes din Galați, pentru că, așa cum am spus, interesul este destul de ridicat pentru acest concept nou de pitching. Am primit materialul de promovare și am văzut că există o serie de speakeri care vor veni din toate colțurile țării pentru a comunica celor prezenți informațiile pe care le dețin. Aveți idee despre temele pe care le vor aborda acești speakeri? Eu o să moderez această sesiune și atunci îmi place să cred că eu voi dicta temele. Așa că îi voi stârni, pe ce anume vei pune accent? Așa că îi voi stârni să împărtășească fiecare pe domeniul de expertiză, să ne împărtășească nouă și audienței, evident, și participanților despre rolul lor într-un context antreprenorial, fiecare din perspectiva lui, cum poate ajuta un hub, un evanghelist de startup-uri sau un antreprenor cu experiență îndelungată și fiecare să pună împreună și să ajutăm oamenii să înțeleagă că doar împreună vom putea reuși și dezvolta afaceri prospere. Din ce domenii vin acești speakeri? O completare vreau să zic că am fost plăcuți impresionați de cât de ușor au acceptat invitația noastră și cât de mult și-au dorit să se implice în acest gen de eveniment. De exemplu, Enico Matiuș a fost alături de noi încă de când ne-am lansat anul trecut ca și cluster de industrii creative și ea este coordonator al unui cluster din Sfântul Gheorghe și a vrut să fie foarte, foarte implicată și în organizare și a fost un sprijin foarte bun pentru noi. Da. Ce alte domenii vin? Bun, va veni un expert în relații și comunicare de la BCRB, ei oferă și premiul cel mare. Va veni Radu Oprea, președintele Patronatului Tinerilor Întreprinzători din regiunea de Sud-Est. Radu Oprea, un familiarizat al platoului Deschide Lumea, a fost de multe ori aici și a vorbit despre aceste startup-uri și am văzut, chiar mi-a plăcut, că are așa o anumită plăcere de a vorbi despre companii tinere, despre mediul de business. Da, și Alexandru Agatinei de la Techstar Startup din București. Cine va face parte din juriul care va desemna câștigătorul sau câștigătorii? E vorba de mai mulți câștigători, avem un singur câștigător. Cum va fi? O să decidă juriul acum, eu ce să zic. Da, fac și eu parte din juriu. Asta a fost și motivul pentru care te-am întrebat. Că a fost o întrebare capcană. Da, fac parte din juriu împreună cu Alex Dumitrașcu și Cristian Stoleru. Acum
Ei sunt într-adevăr niște exemple de urmat. Eu încerc așa o senzație de modestie în fața lor. Avem niște grile de evaluare pentru fiecare concurent cu niște criterii pe care trebuie să le luăm în calcul și cel mai bun punctaj va câștiga. Atât de simplu. E the winner takes all. Exact. Da. Am văzut pe materialele acestea de prezentare că aveți o sumă de parteneri, oameni, firme mari care vă ajută în realizarea acestui eveniment și eram plăcut surprins să constat că există mari companii deschise la genul acesta de evenimente care se adresează unor companii nou înființate. Cum este? Ce te-a surprins? De ce te surprinde lucrul ăsta? Mă gândesc că, în general, oamenii aceia încep de la înălțimea afacerilor pe care le coordonează, încep să vorbească numai la nivel macro, așa. Nu. E contraintuitiv din nou, dar ei au tot interesul să crească mediul de afaceri local și, evident, cu cât mediul concurențial este mai amplu și mai sănătos, cu atât avem noi toți de câștigat. Corect. Și atunci ei au tot interesul să sprijine tinerii antreprenori, noile afaceri, pentru a crea acest macrosistem de oameni care fac schimburi și aduc prosperitate până la urmă. Da, e corect. Din punctul ăsta de vedere, asta dă, știu eu, nota unei piețe foarte bine definite aici în România. Începem și noi, într-adevăr, să privim lucrurile într-o anumită stare de normalitate. Da. Care vor fi premiile și cine sunt cei care oferă premii? Bun, premiile sunt în valoare de 10.000 de lei. Va fi un mare premiu de 7.000 și, să zicem, un premiu de popularitate pe care îl va decide publicul din sală, așa că vă invităm să veniți să votați. Am creat și o aplicație specială și se va vota, deci totul este pregătit. Acum trebuie să încurajăm. Eu sunt, cum să zic, foarte încântată de cei 5 finaliști, abia aștept să-i văd și trebuie încurajați până la urmă. De acord. Avem 5 finaliști într-o competiție, dar mie mi se pare că mesajul pe care îl transmitem acelor tineri antreprenori sau celor care vor să-și deschidă o afacere este cu totul altul. Domnilor, porniți la drum, aveți o afacere, haideți să o comunicați și să vedeți că la un moment dat puteți reuși. Vi s-a creat prin acest eveniment cadrul necesar pentru a ieși în față. Este același lucru, se întâmplă și în Moldova. Absolut. La un nivel mult mai mare. La un nivel mult mai mare. Noi avem deja, chiar săptămâna trecută am fost la un eveniment dedicat startup-urilor în Iași, la Fab Lab, în care invitat a fost un proprietar de accelerator din Israel și a venit și o echipă locală din Iași care a primit o finanțare globală la Techstars Berlin și după 6 luni de incubator la Berlin au reușit să-și definească produsul și au și semnat primii clienți. Prin urmare, un startup pornit din Iași, care a primit prima finanțare de la un accelerator din Iași, se dovedește că a avut succes într-o competiție cu alte 99 de startup-uri pentru accesul în incubatorul de la Berlin. Eu mă bucur foarte tare să aud că există astfel de exemple de bună practică de companii care ne povestesc, ne vor povesti cum au reușit și pentru că aici în platoul emisiunii vă rog să mă credeți că tot timpul aud numai motivele pentru care zona Galați-Brăila nu se dezvoltă. Nu avem autostradă, nu avem aeroport și așa mai departe. Iată că în zone similare din Moldova sunt companii care s-au dezvoltat foarte tare fără să aibă autostradă și fără să aibă aeroport. Dacă aducem tot timpul în discuție ce nu avem în loc de ce avem, evident că starea mentală nu va fi deschisă către a identifica oportunități. Dar contextul local creează oportunități. Chiar așa, cu minusurile și constrângerile pe care le avem datorită tranziției
și schimbării modului de a face producție și a paradigmei industriale, dacă vreți. Lucrul ăsta creează oportunități și exact asta încearcă să facă Open Hub, să creeze contextul pentru ca oamenii care doresc să investească și să-și pună în practică ideile să aibă acces la informații de calitate, la un knowledge hub, să înțeleagă cum se pornește un business, cum se face, cum se crește, de unde e banii și așa mai departe. Cum a crescut piața aceasta de business în Iași comparativ cu cea din Galați? Care a fost rețeta succesului identificată la Iași? La Iași a crescut organic, în sensul că a crescut industria de la sine, dar cu bani privați, investiție privată pur și simplu. Marele nostru noroc, dacă putem să-l numim noroc, a fost tot un antreprenor local care a investit într-un mare complex comercial în oraș și a creat clădiri de birouri moderne. Și pentru că avem o universitate foarte mare care generează programatori de calitate an de an, companiile și străine care au dorit să acceadă programatori de calitate, le-a fost ușor să vină la Iași, au avut infrastructură, respectiv birouri, au avut resursă umană de calitate și în 10 ani pur și simplu cred că a crescut de 7-8 ori, dacă nu mai mult. Deci o creștere bazată pe mediul universitar, că înțeleg că de aici a pornit. De acolo. Păi, în momentul de față, universitatea colaborează foarte strâns cu companiile de IT din Iași. Companiile de IT, la rândul lor, investesc în universități și în facultăți, odată în infrastructură, a doua în resursă umană prin transfer de cunoștințe, seminarii și ateliere practice, cu angajații managerii din companii către studenți, fac transfer de cunoștințe. Și atunci se creează o simbioză așa în care industria crește, orașul crește. Cum este colaborarea voastră cu universitățile din Galați, Universitatea Dunărea de Jos și Universitatea Danubius? Este o colaborare bună, adică noi avem stagii de practică la ei, adică am avut și voluntari, au fost workshop-uri ținute la universitate, e normal, poate nu ritmul accelerat de la Iași, nu la nivelul Iașiului, dar această colaborare există și se realizează. De exemplu, dacă ar fi să vii înspre piața Galați-Brăila, venind cu experiența pieței de dezvoltare de la Iași, care ar fi primele sfaturi pe care le-ai da celor de aici? Integrare, comunicare între toți actorii implicați la nivel instituțional, de a crea exact această platformă și acest context în care oamenii să vină împreună și să construiască. Deci de integrare îți vorbești, da? Da. Despre această integrare tot vorbim noi aici de mulți ani. În primul rând, o integrare între Galați și Brăila, pentru că nu știu dacă ai aflat, dar în momentul de față Galațiul și Brăila, nu vor deloc să colaboreze. Că vreți, că nu vreți, asta o să se întâmple. Dar și de când aud chestia asta? Îți garantez, uite, îți dau scris acum. În mod natural și organic, lucrul acesta se va întâmpla, indiferent de orgoliile unora sau altora. Dar totul ține numai de politic, nu? Evident că e o chestiune de voință politică. Este evident, dar în momentul de față, luat la nivel macro al României, asta nu se va putea face. Pentru că structura administrativă a României nu permite. Dar, având în vedere inițiativele de la vest, inițiativele de la est și așa mai departe, România va ajunge la momentul în care se va putea întâmpla ca Galațiul și Brăila să fie una și același lucru și să devină un mare pol de creștere economică care are toate aturile la îndemână, fără nicio problemă. Deci spui tu că se va depăși la un moment dat această condiție de orgoliu local și că cele două comunități vor reuși să colaboreze. Altfel întârzierea și decalajul economic va fi mai mare. Deja Brăila a pierdut 13% din populație, adică e dramatic. O să vreau să vorbim despre piața aceasta de dezvoltare Galați-Brăila, pol de creștere economică, cum ai spus un pic mai devreme, dar după ce luăm o scurtă pauză de publicitate. Revenim!
Bună seara! Am revenit la Deschide Lumea împreună cu cei doi invitați pe care i-am în această seară. Geraldin Ghineț, fondator al companiei AdQuest din Galați. Bună seara încă o dată, Geraldin! Bună seara, bine v-am regăsit! Și Claudiu Florea, expert în marketing și comunicare, learning coach, mentor, invitat venit la Iași pentru un eveniment care va avea loc mâine. Bună seara încă o dată! Bună seara, Sorin, mulțumim! Mâine eveniment mare la Galați, da? Un eveniment, concurs de afaceri, concurs în domeniul industriilor creative. Am vorbit în prima parte despre acest lucru. Înainte de pauza publicitară spuneam că mi-aș dori foarte tare să ai dreptate, Claudiu, că zona aceasta Galați-Brăila va deveni la un moment dat o zonă care va lucra împreună, o zonă comună. Și spuneai tu că ai și argumente. Care să fie acele argumente? Păi, singura modalitate prin care se va întâmpla de iure, dacă vrei, din punct de vedere juridic, se va întâmpla în momentul descentralizării și regionalizării administrative a României, iar de facto se va întâmpla oricum. De fapt, ea există și acum. Sunt gălățeni care lucrează și trăiesc la Brăila și invers. Schimburile comerciale sunt extrem de intense. Doamne iartă-mă, sunt 10 km, cred că și mai puțin, dacă n-am mai fost de mult prin partea aia, dar cred că dacă merg acolo nici nu dau seama că am intrat într-un oraș și am ieșit din celălalt. Prin urmare, de facto, ea funcționează. Sunt convins că sunt afaceri și de o parte și de cealaltă, sigur, care au clienți și de o parte și de cealaltă. Trebuie integrate infrastructurile, porturile și așa mai departe, toate lucrurile care generează valoare adăugată mare. Sunteți persoane cu competențe serioase în domeniul marketingului și în domeniul comunicării, mai ales al comunicării. Cât de mult credeți că se pune accent astăzi când vorbim pe domeniul acesta al comunicării în ceea ce privește dezvoltarea business-ului? Cred că e cel mai important aspect acum, nu că lucrez în acest domeniu, dar exact cum discutam și cu Claudiu, întotdeauna trebuie să existe o poveste, cineva trebuie să o spună, deci trebuie să te faci cunoscut și trebuie să știi să o comunici, pentru că poziționarea pe o piață este foarte importantă și da, și cum ai constatat și tu, mai ales Claudiu este expert în acest domeniu, este foarte important. Știi cum e cu comunicarea, Sărine? E ca și cum ai fi într-o cameră cu cea mai frumoasă femeie din lume pe lumina stinsă. Nu știe nimeni, nici măcar tu. Prin urmare, dacă nu comunici, nu știi oricât de bun produs sau serviciu ai avea, nu va ști nimeni de el. Și oricât de bun serviciu sau produs ai avea, piața ta, clienții tăi trebuie să audă de el. Pentru că nu ești singur pe lume și în piață. Și atunci trebuie să creezi o diferențiere și la asta te ajută comunicarea, care evident trebuie să plece de la publicul țintă, trebuie să fie relevant pentru el, nu de la tine. Credeți că oamenii care, știu eu, conduc destinele unei anumite comunități, a comunității Galați-Brăila, ca să nu mai vorbim la general, conștientizează importanța comunicării? Nu-i cunosc. Da. Prin urmare, foarte bine piața Galați. O cunosc, dar așa din ce văd și din istoricul pe care l-am din alte colaborări cu comunitatea gălățeană, n-aș putea spune că sunt comunicatori foarte buni. Și chiar și atunci când comunică, n-aș putea spune că comunică cu sens. De cele mai multe ori bifează activități. S-a mai făcut aia, s-a mai făcut cealaltă, care este un lucru comun și altor responsabili la administrație locală în România, să ne înțelegem. Este un modus operandi, din nefericire. Ce au nevoie comunitățile, au nevoie de viziune. Pentru că spre asta se uită toți. Și din viziune se naște speranța. Și noi asta vrem să facem, vrem să încurajăm oamenii, să le arătăm că se poate. Eu cred că este un suflu nou pe care îl simt și văd un interes crescut, cel puțin al autorităților, pentru genul acesta de evenimente. Sunt conștienți că ajută și mi se pare mie că doresc să se implice mai mult, ceea ce este de salutat. Adică noi... Absolut. Fără sprijinul lor, exact, comunitatea nu are cum să crească, chiar dacă adică o face cu bani privați. Dacă nu se creează contextele,
chiar și la nivelul administrativ nu se va întâmpla. În ultimul timp am văzut o sumă de evenimente care au avut loc în zona Galați-Brăila, în special în zona universitară, la care au fost invitați super comunicatori. Din punctul tău de vedere, Geraldine, un comunicator foarte bun, ce calități trebuie să aibă? Da, nu știu dacă sunt eu în măsură, pot să spun așa, din punct de vedere al publicului. Cred că trebuie să fie un exemplu, trebuie să fie și carismatic și să inspire. Până la urmă trebuie să te determine să acționezi, să faci, să te implici. Cred că asta e important, să poți să înveți cât mai multe de la el și nu știu, e foarte dificil să pornești singur pe orice drum ți alege. E clar că e nevoie de modele și genul acesta de modele apar din ce în ce mai mult la noi în Galați. Mă bucură. E vorba tot despre acel suflu nou pe care am zis că îl simt și nu numai în zona aceasta de evenimente, cât și în activitatea noastră de zi cu zi. Am văzut tinerii studenți, te-am întrerupt, am văzut tinerii studenți foarte deschiși la aceste sesiuni de comunicare ținute de oameni specializați în domeniu și voiam să te întreb, spre deosebire de acești tineri, cum reacționează antreprenorul, acel om care, măcar o parte dintre ei, consideră că nimeni, dar absolut nimeni, nu va reuși niciodată să comunice mai bine valorile companiei sale decât el însuși? Evident că da, e firesc, e ca părintele cu copilul. E copilul lui și este firesc să gândească așa. Marea problemă apare atunci când se neacă și se reîntoarce la tine să-l ajuți. Pentru că își dă seama că oricât de bine ar ști valorile copilului lui, nu reușește să le mai comunice. Fac diferența între a vorbi despre esența business-ului și a comunica. Marea problemă, Sărine, vezi, asta e, pentru că vorbesc despre ei în loc să vorbească despre piața lor, despre publicul lor. Pentru că orice afacere de succes și ce face un antreprenor, creează valoare adăugată și găsește soluții la nevoile identificate în societate. Adică nu pleacă de la el pentru că nu-și vinde lui, că n-ar mai avea business, nu? Trebuie să-i vândă cluba. Și atunci trebuie să meargă în piață, să se uite ce nevoi sunt neservite sau le poate servi mai bine, astfel încât oamenii să scoată voluntar banii din buzunar și să-i dea lui. Studiu de caz pentru doi oameni implicați în partea de marketing și comunicare. Am vorbit deseori cu persoane din administrația publică locală, atât din Galați cât și din Brăila, care îmi spuneau de fiecare dată același lucru. Televiziunile naționale nu sunt corecte cu noi. Dacă în zona Ardealului se cumpără 10 autobuze, se face un parc, devine știre națională. Dacă în zona Galați-Brăila se întâmplă același lucru, se cumpără autobuze sau se inaugurează un parc, nimeni nu ne bagă în seamă. Unde se greșește aici? Greșesc televiziunile sau este o percepție greșită a autorităților locale? Există un decalaj foarte mare între vest și est în România. Decalaj economic și social. Iar această percepție apare pentru că unii dincoace de munți doar imită pe ceilalți. Aș putea să fac aceeași comparație între principalele posturi din România de televiziune, în care unul are audiențele cele mai mari constant de când a apărut și celălalt este pe locul 2 tot timpul încercând să limite pe primul. Și se supără, băi, de ce nu se uită lumea la mine? Oare de ce? Și atunci când un primar din partea asta cumpără niște mijloace de transport noi pentru transportul public din localitatea lui, ele sunt de mai slabă calitate, sunt dintr-o piață de mai slabă calitate și culmea se și defectează mai repede decât cele cumpărate de cei din vest. Și atunci presa nu face decât să reflecteze lucrul ăsta. Lui se pare, bă, da, am făcut ceva. Unul la mână, că n-a făcut el ceva, a investit din banii contribuabililor. Ca și celălalt. Ca și celălalt, de altfel. Înțelegi? Și nu e o chestiune, este o chestiune de percepție din lipsa, incapacitatea lor de a avea viziune
și de a investi pentru această viziune. Nu cârpești și bifezi activități. Pentru că așa am mai făcut și ăla, sau trebuie să mai facem ceva ca să dăm bine la oameni. Vreau să văd punctul final. Unde vrem să ajungem? Și ce trebuie să facem să ajungem acolo? Acum e și o decizie a televiziunilor. Bănuiesc că ei își cunosc foarte bine publicul și probabil că știrile din zonele mai dezvoltate se vând mai bine decât știrile. Televiziunea, în general e dreptate, trăiește din rating, evident. Asta zic. Și unele sunt foarte clar exact, biased, fără discuție. Dar asta nu înseamnă că tu plasându-te în siajul unui lider pretinzi să ai aceeași recunoaștere ca liderul. E o poziționare a ta indirectă. Fă ceva diferit. Poziționează-te în altă parte și atunci, evident că noutatea fiind, reflectoarele se pun pe tine. Din punctul meu de vedere, acest studiu de caz, la un moment dat, ar merita să fie discutat la o masă rotundă la care să fie invitați chiar și oameni din administrația publică locală, atât din vest cât și din est. Din punctul meu de vedere, cred că ai atins un punct esențial. Una este să bifezi o acțiune de genul am cumpărat autobuze, poate la fel de bune ca cele din vest, și alta este să spună în programul meu de dezvoltare astăzi am cumpărat autobuze, ieri am făcut parc, mâine o să fac aquapark. Facem legătura cu așa și așa mai departe, traversarea sau ce ne-am mai propus ca să ajungem acolo. Uite, îl vezi? Ăsta e obiectivul mare. Sigur, deci viziunea de dezvoltare a comunității și asta se construiește asta, iar nu ești reactiv cu mize pe termen scurt. Da. Și la un moment dat cerem să fim și noi la fel de bine comunicați către mediile de televiziune naționale ca toți ceilalți, pentru că, domnule, am făcut același lucru. Cred că la un moment dat n-ar fi lipsit de importanță dacă veți încerca să organizați astfel de sesiuni de dezbatere cu oameni din administrația publică locală din România. E o idee de luat în calcul. Tot este percepție, Sorin, în comunicare. Haideți să încercăm, că nu mai avem foarte multe minute de emisiunea de astăzi, să revenim la evenimentul de mâine, Just Pitch, concurs de idei de afaceri. Care este agenda zilei de mâine? Păi, am discutat un pic așa mai în detaliu. Pentru telespectatorii noștri care n-au văzut prima parte a emisiunii și care probabil că ar dori să participe la evenimentul vostru. Ok, se pot înscrie online pe site-ul nostru, pe www.openhub.ro. Evenimentul începe de la ora 3, va fi înregistrarea în sală, sesiuni de comunicare, apoi în direct vor fi cele 4 prezentări ale speakerilor, apoi va fi panelul acela care mi se pare interesant de discuție, în care încercăm să îi stărim pe oameni să împărtășească din experiențele lor mai puțin cunoscute sau care ar putea inspira pe cei prezenți să își facă o idee mai bună despre ce înseamnă antreprenoriatul. Și multă așteptată bătălie a ideilor în final. Pitch-urile, efectiv. Deci cele 5 idei de afaceri ale firmelor din Galați, cei care au fost selectați pentru a deveni câștigători. Și nu pot să nu te întreb, vezi ca o viitoare dezvoltare idei de afaceri aduse din zona Galați-Brăila? Da, de ce nu? Acum chiar stăteam și mă gândeam că ar merge promovat Just Pitch-ul ca și eveniment de sine stătător, organizat periodic. Fără îndoială, cât capătă recurențe, cu atâta devine referință, preia leadership-ul local în ceea ce privește antreprenoriatul și devine o resursă pentru... Sunt convinsă că sunt foarte mulți care doresc să se implice mai activ decât au făcut-o până acum. N-am nici cea mai mică îndoială. Iar, încă o dată revin, eu cred că zona este plină de oportunități. Din punctul vostru de vedere, oameni implicați în organizarea acestui eveniment, ce înseamnă reușita unui astfel de eveniment? Înseamnă că după acest eveniment sunt rezultate, adică oamenii efectiv pornesc afaceri,
pornesc parteneriate. Asta este cel mai mare feedback. Asta pe lângă feedback-ul pe care îl obținem noi cu chestionarele la final, care ne arată nouă ca și organizator cât de bine ne-am descurcat sau nu, sau ce ar mai trebui să îmbunătățim, că e normal. După fiecare eveniment dăm chestionarele astea care ne ajută foarte, foarte mult. Dar, exact cum spuneam și în evenimentele anterioare, care erau pe zona de IT, s-au pornit foarte multe parteneriate în urma acestor conferințe și chiar au fost firme care și-au recrutat din rândul publicului persoane pe care le-au angajat și pe care le-au format și le-au crescut în cadrul companiilor lor. Deci rezultatele astea ne interesează și cred că astea definesc reușita unui eveniment. Ca bună practică, exemplu de bună practică, ce a însemnat un eveniment reușit în zona Iași? Păi un eveniment reușit și sunt din ce în ce mai multe exact lucruri ăsta. Se creează parteneriate spontan în sesiune de networking sau ești inspirat de o idee pe care ai auzit-o de la un speaker și începi să devii reflexiv și să te gândești cum ai putea să faci și tu, sau îți deschide ochii o perspectivă diferită față de cea în care tu ești cu propriile tale gânduri și 99% dintre ele sunt cele recidiviste și te simți încurajat și schimbi perspectiva, găsești un partener, găsești un viitor finanțator, găsești oameni cu idei similare și puneți împreună și bazele unui afaceri. Exact, da. Bazele unui startup. Și așa mai departe. Asta înseamnă, și asta s-a întâmplat în Iași de cele mai multe ori, dar evident vorbim la o altă scară la Iași, ca și numeric vorbind, și atunci e cumva firesc ca și rezultatele să fie scalate la... Să înțeleg că mâine vei fi cu un carnețel pregătit, vei nota ideile, rezultate în urma acestui eveniment și vei vorbi cu companii dispuse să investească. Fără îndoială. Am o agendă care se cheamă The Little Black Book și acolo îmi notez toate chestiunile astea. Fără îndoială, când vorbim despre un eveniment de genul acesta, te gândești cum va arăta evenimentul anul viitor, dacă anul acesta voi avea succes. Am să întreb, Geraldine, cum îl vezi tu peste 5 ani, peste 10 ani pe acest eveniment? Foarte bună întrebare. Da. Mi-aș dori să avem mai multe resurse, ca acest eveniment poate de ce nu să-l purtăm prin țară? Poate facem o ediție la Iași, nu? De ce nu? Pentru că există oportunități. Mi-aș dori să avem idei din ce în ce mai bune și sprijinite cu sume mult mai mari, da, care să se dezvolte. E un prim pas, zic că e o direcție bună și mi-aș dori să fie cât mai mult voluntari implicați, pentru că este o activitate care îi dezvoltă și pe ei. Chiar avem acum, față de edițiile anterioare, un număr de voluntari implicați în organizarea evenimentului și ne salvează pe noi de anumite, nu știu, drumuri de făcut și putem să avem așa o viziune mai de ansamblu a evenimentului. Da, până să vorbim despre dezvoltarea aceasta pe o perioadă de 5 ani, 10 ani, mi-ar plăcea foarte tare să văd că la un moment dat zona aceasta Galați Brăila încearcă să lucreze împreună, pentru că vorbim vrând despre o piață de desfacere comună. Sunt peste 500.000 de oameni în mediul urban, la Galați și la Brăila. Vorbim despre comunități care sunt despărțite, așa cum ai constatat și tu, de o distanță de 10-12 km pe șoseaua Dig. Vorbim în același timp despre o piață a muncii mult mai mare, pentru că suntem în vecinătate cu Republica Moldova. Iar foarte important acest lucru. Și cred că una dintre misiunile pe care ar trebui să vi le asumați ar fi să încercați să-i convingeți pe acei posibili investitori să vină la edițiile viitoare ale Open Hub Just Speech, să vină aici la Galați pentru a dezvolta business-uri în această zonă, nu crezi, Claudiu? Ba da, Sorin, asta le doresc eu. Mi-aș dori ca Open Hub să devină referința în ce privește antreprenoriatul, un knowledge hub pentru toată zona asta
atât ca resurse cât și ca how-tos și toolkits și tot felul de lucruri de genul ăsta care ajută antreprenorii, accesul la finanțări, de ce nu? Seed funding, adică primele finanțări alea mici care îți dau curajul să pornești și ajungi la minimal viable produsul cel mai simplu pe care poți să-l pui în piață repede să vezi dacă are tracțiune. Dar eu sunt convins că doar Open Hub singur nu pot face asta. Trebuie să existe mult mai multe inițiative de acest gen în comunitatea asta mare despre care vorbim și care să coaguleze microcomunități, care să înceapă să vorbească între ele. Și toate împreună, pe orizontală, vor crea această conștientizare a apartenenței unei chestiuni mult mai mari și cu un potențial mai mare. Da, mi-ar plăcea ca acest lucru să fie un punct de deschidere către piața aceasta de dezvoltare a business-ului local și cu siguranță, odată pornit acest tăvăluc, la un moment dat, borgolile acestea politice despre care am vorbit ceva mai devreme, vom constata că n-au nicio șansă, n-au cum să oprească până la urmă o dezvoltare care, îmi place să cred, Claudiu, va veni de la sine, este? Da. N-am nicio îndoială. Oamenii sunt mult mai inteligenți în interacțiunea lor voluntară și liberă unii cu ceilalți decât avem noi dorința de a crede. Să le reamintim telespectatorilor noștri, mâine, 4 iulie, începând de la ora 3. De la ora 15. Da, sunt așteptați la restaurantul Flow pentru a participa la această, îi spunem, competiție. E un concurs de idei de afaceri, dar nu este numai un concurs de idei de afaceri. Este o celebrare a antreprenoriatului și inițiative. Mie așa îmi place să crezi și așa îi spun. Partea de competiție e fancy, așa că are o sumă acolo atașată, dar e doar o încununare a acestui eveniment. Vă urez mult succes. Mulțumim. Să vă bucurați de succes la sfârșitul evenimentului, atât prin, știu eu, rezultatele pe care le vedeți, colaborări între companii, cât și acele feedback-uri pe care le cereți la sfârșit să fie numai cu, știu eu, vă așteptăm cu drag la eveniment. Pozitive. Vă mulțumesc pentru prezența în platoul de emisie, vă mai aștept aici. Ori de câte ori ajungeți în Galați, Claudiu, cu mare drag. Aici. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenție. O seară bună tuturor!